Bun găsit! În următoarele zile, vremea se va încălzi tot mai mult, astfel că va deveni extrem de caldă pentru data din calendar. Precipitațiile nu vor lipsi din tabloul meteorologic, acestea își vor face apariția cu precădere în jumătatea de nord-vest a țării. La noapte, așteptăm ploi slabe pe arii restrânse în regiunile sudice, sudestice, vestice și centrale. La munte și nordul Moldovei vor mai fi fulgheri trecătoare, iar vântul va sufla slab, dar va avea intensificări ușoare pe crestele Carpaților meridionali. Minimele vor varia între minus 4 și plus 4 grade Celsius. După cum vă spuneam, mâine vremea va fi foarte caldă pentru această perioadă din an. Maximele vor porni de la 3 grade în nordul Moldovei și vor ajunge până la 12 grade în sudul Banatului. Cerul va fi mai mult acoperit de nori, iar pe arii restrânse vor mai fi ploi slabe sau burniță. Aceste fenomene se vor semnala cu precădere în sud-vest și în nord-vest. La altitudini mari vor mai fi precipitații mixte, iar vântul va avea unele intensificări. Vă invit să vedem ce valori se vor înregistra mâine în principalele orașe. În Brașov, termometrele vor indica o maximă de 8 grade Celsius. 5 grade vor fi la Cluj-Napoca și 9 grade vor fi la Constanța, iar la Craiova maxima se va opri la 7 grade Celsius. 4 grade vor fi la Iași, cerul va fi senin, însă în prima parte a zilei vor mai fi condiții de ceață, 8 grade la Sibiu și 10 grade vor fi la Timișoara. La munte vremea va fi caldă pentru data din calendar. Cerul va fi mai mult noros, iar pe spații mici sunt așteptate precipitații slabe. La altitudini mici va ploua, iar pe creste se vor semnala ninsori și lapoviță. Maximele zilei vor porni de la minus 1 grad în Ceahlău. Vor fi 5 grade la Păltiniș și 8 grade vor fi la Poiana Brașov. La predal, termometrele vor indica o maximă de 7 grade Celsius. 2 grade vor fi la Semenic, 5 grade la Sinaia și 4 grade vor fi la Stâna de Vale, unde vor mai fi precipitații mixte. În capitală, spre dimineață, vor fi condiții pentru ceață, burniță și ploi slabe. Minima va indica, iată, 0 grade Celsius. În următoarele zile, vremea va deveni deosebit de caldă pentru începutul lunii februarie. Termometrele vor indica maxime și de 15 grade. Dimineața vor mai fi condiții de burniță, după care cerul se va degaja. La nivelul întregii țări, poi mâine, vremea va deveni deosebit de caldă pentru această perioadă din an. Maximele vor porni de la 5 grade în estul Transilvaniei și vor urca până la 14 grade în Banat. În jumătatea de nord-vest a țării, în prima parte a zilei, va ploua slab, în zona montană înaltă vor fi precipitații mixte, iar în celelalte regiuni se va arăta și soarele, însă dimineața, din loc în loc, se vor semnala ploi slabe, burniță sau ceață. A venit momentul să aflăm cum va fi mâine vremea pe continent. Pe partea de vest se vor semnala ploi pe arii extinse, iar temperaturile vor fi ușor mai ridicate față de cele înregistrate astăzi. Iată, vor fi 16 grade la Lisabona și 13 grade vor fi la Madrid. La Barcelona, termometrele vor indica o maximă de 8 grade Celsius. 15 grade vor fi la Paris, 6 grade la Amsterdam și 10 grade la Geneva. În sudul Europei vor predomina norii, însă vor fi momente când se va arăta și soarele. Iată, 18 grade vor fi la Atena, la Istanbul va picura și vor fi 15 grade și 10 grade vor fi la Sofia. În Italia va fi ceață la Roma, unde vor fi 15 grade la prânz și 13 grade vor fi la Milano. Pe partea de est și de centru a Europei vor predomina precipitațiile. Acestea vor fi atât sub formă de ploaie, cât și sub formă de ninsoare. Iată, minus 5 grade vor fi la Kiev și minus 5 grade vor fi și la Moscova, unde va ninge. 3 grade la Berlin, 7 grade la Praga și ninsori sunt anunțate și la Varșovia, unde termometrele vor indica o maximă de 1 grad Celsius. Acestea au fost informațiile despre vreme. Sunt Iulia Iancu, vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o seară minunată. Nu uitați, imediat începe principalul telejurnal al zilei. Pe curând!